salutare, ca și că eu sunt Bibi, alături de mine este... Cel mai minunat iubit din lume. Crezi că știi? Hai că le apăr astea. Voi sunteți pe canalul meu de YouTube și în acest vlog, invitatul nostru de onoare este nimeni altul decât... Hani! Domnișorul Hani nu mai este așa arătos. Nu mai este, precum obișnuia. Voi, e, oricum tot frumos e. E pletos, e, vai de mă, zici că e roacer. Este deja mai muțică, ia uitați-vă la el. Are nevoie și el de o mică schimbare, așa că o să-l ducem la salon să se facă și el frumos, cum și eu m-am făcut. M-am făcut prințesica la Basam. Deci uitați-vă și voi aici. Ia uitați aici, păpușică. Îl facem și pe ăsta păpușel. Mulțumesc și eu, mulțumesc și eu din suflet, Basam, pentru părul ăsta superb. M-am aranjat și am rugat pe oamenii frumoși de la Basam să-mi facă o coafură super rezistentă, pentru că avem filmări și avem treabă, multă, multă treabă. Chiar dacă e vară, pentru noi nu e vară. Și de asta, pentru că avem treabă, avem mult de filmat. O să mergem la Iași, o să vedeți, fiți cu ochii la noi pe Instagram, pe story. Bineînțeles, ne-am gândit și pe domnișorul frumușel. Mua! Să-l facem frumos, că merge cu noi. Deci așa că vă dau așa un mic rezumat. El se aranjează, iubita s-a aranjat. Eu. Tu ești frumos așa cum ești. Hai că mă platez. Da, și s-ar putea ca astăzi, nu l-ai spus încă, să mai avem o surpriză pentru ei. Poate ați văzut deja în titlul, nu știu cum o să denumesc vlogul ăsta, dar Hani, dragul meu, iubicel, jegoșel, care acum ești cam mudulul. Măi, gogoșica mea pufoasă, tu azi s-ar putea să ai parte de cea mai mare surpriză. Și el, cât și oamenii care ne urmăresc. Dar acum rămâne să vedem. Nu, adică să vedem dacă merită surpriza asta. Dar ca să o merite, vrem să strângem foarte, foarte, foarte multe like-uri la acest vlog. Câte like-uri vrei să strângem, puiul meu? Nu știu, zi tu, 30.000? 30.000 de like-uri, 30.000 de like-uri la acest vlog. Și s-a terminat, hai. Deci, Hani, fii atent, dacă doamnele de la coafor, atunci când o să vin să te iau, o să-mi spună că ai fost cu minte, meriți surpriza și o să-ți fac surpriza. Și voi dacă faceți, nu, nu te duc la gagici, să știi. Și noi dacă facem 30.000 de like-uri la acest vlog, voi o să vedeți surpriza, să vedem ce o să se întâmple. Sar de fericit, hai să mergem! Rupeți acolo butonajul de like, nu uitați să dați pe subscribe, să vă abonați dacă încă n-ați făcut-o și să apăsați pe clopoțel să fiți notificați mereu când postez vloguri noi. Deci voi mi-ați spus că vreți mai multe vloguri cu Hani, că nu prea l-am arătat în ultima perioadă, așa că gata, facem vlog cu Hani. Am și ajuns la salon și hai să vedem cum o să stea treaba. Cât de păpușel o să-l facem pe păpușel. Mă, te mănânc, mă, e scump rău de tot, o, ulea, mă. Am mai ajuns la salon. Să te faci frumos. Să număra. L-am adus pe ursuleț. Ce faci? Da, da. Mă, iubitule. Măi, ce frică! Ce faci, măi? Ce faci, măi? Nu prea vrea iubire. Nu vrei, măi. De ce mă pune că te calci și de la blana asta? Nu, zi, nu vreau, că știu, mi-e frică că mă lăsați aici și nu mai veniți să mă luați. Nu, să nu venim, Doamne! Ia uite-ți cum tremură, nu cred! E. Nu vezi câta blana ai pe tine, că ți-a crescut blănoiul ăsta? Te sufuși pe căldura asta, 40 de grade afară. Hai, ia că dacă stai cu mine, facem o surpriză. Azi îi facem surpriză azi. Au trecut 2 ore. Hani cred că este gata. Mamă, deci cred că e prințișor rău de tot. Doamne, deci chiar nu e ca un copil. Efectiv un copil e pentru noi. Mi-a lăsat copilul la grădiniță. Între timp ne-am fost la o terasă așa frumos, corect, aferent. Am mâncat niște sushi. Niște pește de la... M-am învățat iubita să fac cu bețiga și aia. Am vrut o grămadă, chiar că trebuia să filmez când te învățam cu bețișoarele. Cum să faci? Data viitoare, că încă nu se pricepe, trebuie să recunoaștem. Și din câte v-am spus, avem o mare, mare surpriză pentru voi, care acum este sigură 100%, așa că nu vă spunem, vă mai lăsăm un pic să mai fierbeți, deși probabil ați văzut-o deja din titlu, dar... Da, măcar pentru noi, așa. Pentru sufletul nostru. Să credem noi că vă lăsăm să așteptați. Puiule, mergem să ne luăm băiatul cu mine, mi-e cam dor. Hai să mergem să luăm. Ești nerăbdătoare? Mai apasă pe buton. Ba nu, că s-a uitat doamna. S-a uitat doamna? Da. Și de ce nu ne aduce băiatul? Iubire, dacă ți-a furat băiatul? Nu-mi fura nimeni băiatul. A, dar știi ce nu le-ai povestit la oameni tu, puiule? Cum era să-l pierdem pe Hani într-o dimineață? O să vă povestim. Asta e un story time de povestit. De asta am spus că ne e ca un copil, pentru că s-a întâmplat ceva iurea. Mama, am emoții. Trebuie să iasă de acolo, de la VIP.
lounge. Mamă, e VIP băiatul. E nebun ce ați făcut. Mamă, am emoții. Doamne. Nu știu de ce. Da? Da. Dar tu mereu ai avut emoții. Da. Mi-e frică, oare o să fie bine? Nu știu. Dacă a pățit ceva, nu știu. Dacă a pățit ceva. Dar cine e băiat de băiat? E băiat fricos, mă. Mă, miroase a parfum de bărbat. Da? Ce-ați făcut? Mă, bărbățel, ce să mai gata? Te-ai făcut mare, nu te mai dau doamnele aici cu parfum de piersicuță, cu de-astea. Nu mai ține. Și are el la gât, are papion, gata, nu mai are el de-alea, cum se numeau? Bandane. Bandane, da. Nu are papion. Când așa, se frumos, se băiatul. Are papion de vacanță. Ia să-l lăsăm să meargă. Da. Uită-te la el, Doamne! Că băiatul meu a fost cuminte. Cel mai cuminte. Cel mai cuminte e? Super cuminte. Bine, atunci avem surpriză. Tu ai adus de mic și este obișnuit. Da, exact, chiar da. Uite, parcă acum atrage la Doamna. L-a dus regulat. Acum am cam întârziat, am exagerat, am lăsat să se facă mai muță. Da, uite, ține ce mai frumos, băiețel. Ține e. Bugs Bunny, tu ești, măi. Gata, Hani e cel mai fericit, a fost la lăbuțe fericite. Sunt cei mai top, cei mai buni, puteți și voi să vedeți. Sunt pune genial. Pune și numele, e genial, lăbuțe. Da, mi se pare foarte fain și super drăguț, lăbuțe fericite. Și locul este super șmecher, da, și îl puteți găsi în București. Foarte mișto, trebuie oamenii. Să veniți neapărat aici, pentru că uite ce fericit voi, e Hani. Da, deci niciodată n-am auzit hai să plângă el când a venit aici. Niciodată. Și îi place foarte mult, Hani. Uitați-vă aici. Ia uitați-vă aici, profesionalism, nu altceva. Deci te tratează fetele de aici, regește, măi. Păi da. Ce sperios e, măi, el. Pomerele așa. Mulțumim mult la tot la buțe fericite. Venim de fiecare dată cu mare drag. Curarea vine mereu aici cu drag. Pentru nebunaticul ăsta, micuț. Și voi dacă aveți animale de companie, neapărat trebuie să veniți aici la Lăbuțe Fericite, pentru că oamenii de aici îi tratează super, super, super bine. Ești pregătită? Să-l vezi pe Hanuțu, drăguțu? Normal, mie băiatul nostru. Un calar, mamă, de băiat frumos. Deci mor după el. I-am luat și parfum, mami, parfum bărbătesc, miroase lux. Hani, ești pregătit pentru ce surpriză ți-am pregătit eu și Anto? Pentru că asta cu minte la Lăbuțe Fericite, da. Și a fost un băiat de nota 10, cum, după cum ne-a spus și doamna. Așa că o să primească o mega, mega surpriză. Azi, vino baby, vino cu ace. Hani cu fratele lui. Hani are un frățior, la naștere s-au fost doi băieței. Așa că Hani mai are un frățior. Noi când am fost acolo și am filmat clipul, o să pun iubita niște secvențe din urmă clipul. Când am filmat. Ești al meu, iubit de tine meu. Și tu? Iubit. Și sper să ajungi și tu la cineva la fel de care să aibă grijă. Ești un frumos. Clipul ăla, da, când l-am luat pe Hani. Da. L-am filmat și pe fratele lui. Noi aveam de ales între Hani, da. Între Hani și alt pumeranian, dar maroniu. Noi l-am vrut alb, l-am vrut crem. Și acum câteva săptămâni a scris o fată pe Instagram, atât mie cât și lui baby, că ea îl are pe frățiorul lui Hani. Și ne-am zis că ar fi foarte tare să ne întâlnim și să vedem dacă se recunosc, dacă se simt că sunt frați sau ceva. Da, pentru că Hani n-are, nu e așa de mare. Adică câte luni are acum Hani? Facem un an în august. Hani face un an în august și na, adică un an nu e așa de mult. Și mă gândesc că poate mai poate îl va simți sau va ști că e fratele lui. Plus că e aceeași rasă și na, o să se vadă un alt animal care arată la fel ca el. O să fie tare, nu? Chiar o să fie foarte mișto. Hani, sperăm că îți place surpriza și sperăm să te simți bine lângă fratele tău. Și imediat o să-l cunoaștem și abia așteptăm. Mă, și abia aștept să-l văd. Suntem niște părinți minunați. Da, chiar sunt tare. Să ne înțelegem, pentru cățelușul nostru, Hani. Da, exact. Hani parcă râde, parcă e fericit. Știe el că se întâmplă. Doamne, ceva. Cât de frumos e, deci nu mai până. Lăsați în comentarii acolo un mesaj pentru Hani dacă și voi îl iubiți pe Hani. Deci de când am ajuns nu a existat o persoană care să nu se uite la Hani. Mi se pare super adorabil ce se întâmplă. Am cel mai frumos cățeluș. S-au întâlnit frățiorii. Ia uite-i, mă, se miros. Da. Vai, nu pot să cred. Dacă se recunosc.
Nu știu, sunt foarte... Băi, ce faceți voi? Vă încercați să vă cunoașteți sau ce faceți? Vulpiță, ce faci tu? Uite-l mă pe Vulpiță, noi așa îi spuneam. Am văzut. Doamne, ne-am întâlnit cu Larisa. Ea bună. Este, să zicem așa, stăpâna lui Enzo. Enzo, o Enzo mămică, și Hani. Ce drăguț. Cum tu ești mămică și ea e mămică. Da, mămica lui mămici. Enzo, da. Ați zis ca mămicile. Vai, nu pot să ce crezi. Ce faci, mă, Enzo? Dacă mai stai un pic, să te... cred că și de la Blăniță. Da, probabil. Dacă stai, dar oricum Hani pare așa un picuț mai mic și da, domnul de unde l-am luat. Să iubesc eu. A zis că Hani o să fie așa un picuț mai mic. Dacă stai să-i analizezi așa un picuț la față. Oh. Uite ăsta, ăsta e. Al nostru e rău. E foarte răutăcios, e foarte răutăcios. Eu am un labrador negru și îl mănânc când îl ved. Și am un labrador... E la fel de rău? Și îl coțe în capul, mănâncă. A, deci sunteți frați, bateți la buțele. Să vede că sunteți frați dacă coțeiți amândoi. Vai, nu pot să cred. Mai, Hani, e frate tu. Nu trebuie să-i faci așa. Ok, bun. Asta e ura dintre frați. Ura dintre frați, da. Sunt singurii frați, nu? Doar ei da, sunt. Doar ei au fost. Da, mi se pare că sunt de, doar de pe tată. Da, dar tatăl lor a fost campion, gen. Da, au mame diferite, probabil de asta am, dau așa un picuț fățuca, știi că de obicei pomeranienii au fățuca de vulpiță un picuț. Și ăștia au față de ursuleț, mi se pare. Vai, în sfârșit, Hani, uite surpriza, că ai fost cu minte, ai stat la tuns, te-am gătit, ți-am găsit un prieten frumos pentru frățiorul tău, pentru Enzo, ce nume drăguț are. Bună, uite, da. Bună. Bună. Enzo e la mine, la mătușa. La mine este Hani. Uitați, deci Enzo bun, este nebunit după Hani. Da, Hani, Hani e frică, frate, n-am văzut așa ceva nici cu Bruno. Ca să ne înțeleg. Wow! Iubitul meu, nu te ce ți-e frică de el, că e fratele mai mare. El face așa de frică, el nu face așa. Ca să ne înțelegem. Enzo este fratele mai mare, se vede că parcă e și mai mare. Ei sunt frați doar de tată, de tată, nu? Da, de tată. Mama lui Enzo e un picuț mai mare, dar asta și sunt așa un picuț diferiți. Iar mama... Iubitul meu! Iar mama lui Hani este un picuț mai mică. Ia uite ce fotogenic e Enzo. Hani e speriat, săracul. Nu, nu, nu îi face așa. Dar ce are? Cred că e fratele mai mare și nu e rușine să dea, în el. Poate, da. Poate chiar să simți. Măi, dar ești frumos râu de tot, așa vulpiță. Gata, Hani, mami. Ia uitați-l, ia uitați-l, ia uitați-l. Nu există așa ceva. Care erau șansele? Mănâncă, Enzo, mănâncă. Și eu și Anto să fim frații mai mici și Hani să fie fratele mai mic. Mamă, deci e atât de gelos Enzo. S-a dus un picuț Hani la ea și imediat așa face, non-stop. Ce, iubește pe altcineva? Iubește pe fratele tău mai mult? Enzo, te lasă aici, le iau pe el. Eu zic să faceți schimb de căței 24 de ore. Cum ar fi? Răspunde la nume? Da. Și la orice altă poliție. Ia strigă. Enzo. Hani. Ia uite-mă. Deci nu vreau să se ducă la frații de nicio culoare. Nu pot să cred el care se dădea la câini. Da, dar câini mai mare decât el. Probabil e frică că îl vede la fel ca el. Cine știe, dar Enzo uite că-l adoră. Nu. Nu, mami, nu. Nu! I-am scos la plimbare, gata. Oh, nu ne faceți asta, vă rugăm. Este momentul adevărului. O să-i lăsăm fără lesă singurei să vedem ce o să se întâmple. Ce zici, înțeleg sau? Ori se înțeleg, ori se iau la bătaie, una din două. Ori se coțe. Ultima opa. Variantă e cea mai plauzibilă. Opa. Probabil, hai să vedem. Dar cum fac părânta? Sau nu se bagă în seamă, sau da. Sau nu se bagă în seamă, da. Asta n-a zis-o în calcul. A, uite, se duce și Hani după el. Am un prieteniți-vă că sunteți frați. Faceți pipi în același loc. Ia, și acum să ce iară el. Asta cred că fac toată ziua aici. Wow. Mă, nu vă jucați și voi? Da, se pare că doar asta o să facă toată ziua. Unde face Hani, face și Enzo. Doar asta știu să facă, din păcate. Dezamăgite? Așa, așa, așa. Hani, joacă-te cu băiat. Hai, joacă. Hai, fugi și joacă-te. Hai, veniți-mă, hai.
cam acesta a fost vlogul. Ei au fost Enzo și Hani și alături de noi, bineînțeles, Larisa, care îi mulțumim că așa a fost destinul, ne-a dat mesaj pe Instagram că și a văzut că Enzo a apărut în primul vlog atunci când l-am luat pe Hani și că sunt frați. Și se pare foarte drăguț. Ei, mai mult ca sigur se vor înțelege ei cu timpul. Eu cred totuși că ei simt ceva, că sunt frați, da, și de asta nu se apropie. Asta e nebunia asta așa între ei. E o mică răceală până se apropie. Trebuie să fie frică de fratele mai mare. Păi e un pic, nu vezi? Lasă, că după ce că e micuț, uite cât de mic e și... Pupă! Haide, pupă! Haide, pupă! Pentru noi sunt perfecți, nu sunt perfecți, Larisa? Mai mult exact. Și ne bucurăm foarte mult că Enzo a ajuns pe mâini bune și că l-am cunoscut înainte. Și, na, totul se întâmplă cu un motiv. Nu uitați să rupeți acolo butonașul de zi tu, baby. Să rupeți butonașul de like și să facem la vlogul ăsta neapărat 30.000 de like-uri pentru acești doi cățeluși superbi care chiar seamănă. Doamne, mi s-a părut, Doamne, super drăguț că s-au întâlnit și dacă și vouă vi s-a părut, lăsați acolo un comentariu și rupeți butonașul de like. Tare. V-am pupat tare, mua! Și ne vedem data viitoare! Pa, pa!